Deșteptarea. Citesc că poliția rutieră din țara România a început să dea amenzi cu tableta. Adică, la Cluj se desfășoară un program pilot. Măi, iar la Cluj cu programul pilot? Să mână în mână cu poliția ăștia. Așa pare. Că și cu buletinele alea de le așteptăm noi. Da. Deci au făcut deja program de ani de zile. Pilot cu buletine mici, nu se mai întâmplă nimic. La Cluj au făcut, înțeleg că sunt câteva sute sau mii, nu știu, de clujeni care umblă cu buletine de alea mici, nu-i recunoaște nicio autoritate. Păi, ce-i ăsta? Buletin, n-are cum să fie. E buletin ăsta nou, n-ai cum, nene, nu cunoaște. Deci, e un proiect pilot, un nou proiect pilot, prin care polițiștii folosesc o aplicație de telefon sau tabletă, practic, intitulată Abateri Rutiere, cratimă Mobile. Abateri Rutiere Mobile. Și avem acces mobile. Și noi la ea? E pentru, numai pentru polițiști. Și că le-a dat, acum e super tehnologizează. Deci, sunt, au camere de-alea de corp, țin acumulatorii jumătate de oră la ele. Și ei, săracii, filmează când simt ei așa că ar putea fi vreun rost de vreun incident, adică te trage pe dreapta, dacă ești civilizat, nu pornesc camera. Mm-hmm. Că nu ține acumulatorul și atunci, na, dacă au nevoie cu adevărat. Să-și ia baterie externă. Păi trebuie să-și, să le cumpere poliția, nu? Și au fost deja aplicate primele amenzi cu ajutorul acestei tablete. Primul amendat a fost un clujean de 52 de ani care șofa fără centură de siguranță. Mamă! Bă, ce onoare dubioasă să intri periculos în istorie în felul ăsta, știi? Și când s-a dat prima amendă cu tableta? A fost următorul cetățean. 52 de ani, nu știu ce. Adică, bine, adevărul că e și mai bine acum. Adică, pe vremuri, sancțiunile pentru care intrai în istorie erau ceva mai intense, aș zice, știi? Cum a fost cazul primului francez ghilotinat în 1792, a comis o abatere, i-au tăiat capul cu ghilotina pentru tâlhărie. Sau ăla cu gaz, în fine. Înapoi la Cluj-Napoca. Procesul verbal se completează deci pe tabletă și se tipărește pe o imprimantă mobilă. Eu prevăd o mulțime de dificultăți cu tonerul. Da. Am crezut că ți-o trimite pe mail, adică așa trebuie avea sens, dar odată trebuie ce semnezi. Se apucă să... Da. Poate păi că și semnezi cu degetul. Cu degetul, da. Da. Mm-hmm. Și pe urmă nu mai recunoști că ai semnat tu. Mie nu mi se a trebuit să semnez ceva recent cu degetul. Uh-huh. Păi nene mea, la 20 de minute m-au luat toate transpirațiile. Uh-huh. Deci am semnat de circa 80 de ori. Da. Ca să nu-ți mai spun când mi-am luat pașaportul și am semnat. Nu recunoștea aia. Nu, lasă că nu recunoștea. Ai văzut că la pașaport ai un loc de semnat de mic, mic, 6 da. Cm așa pătrați, așa. Și nu, a ieșit o mâzgălelă. Da. Și am zis, o să mai semnez, mă rog, o dată. Și am mai semnat o dată și încă o dată. Și am zis eu, zic, hai, lăsați așa. Și acum trebuia să refac semnătura din pașaport, ca să cer niște despăgubiri cu un zbor amânat. Da. Și ce, vă rog să fie la fel. Da, să faceți cu degetul aceeași semnătură ca în pașaport. E imposibil. Îmi venea să o fac pe puncte de alea și să le unești, știi cum făceam când eram mic. Și tot nu cred că aș fi reușit. Bă, dar te-a iertat vreodată poliția rutieră de ceva? M-a iertat poliția rutieră, nu ți-am povestit în vacanță acum. Așa. Cum a început vacanța, hai să le povestești ascultătorilor. Da. Hai să facem așa. Prieten, v-a iertat vreodată poliția rutieră de vreo sancțiune? Tras pe dreapta, spus, domnule, ai făcut aia, nu știu ce, și după aceea, până la urmă, ai luat ceva mai mic. Sau avertisment, adică în loc de o amendă mare, o amendă mai mică, sau un avertisment. În ce situație? Și cum ai făcut, prietene, ca să te ierte poliția rutieră? E vreun secret? Cum faci să te ierte poliția rutieră când ești tras pe dreapta? Mesaje pe WhatsApp, mesaje audio 0728-3D1-3D2. Și le difuză imediat. Zi, Luca, cu... Da. Era începutul vacanței și pe mine nu m-a mai oprit poliția de 15-20 de ani. Uh-huh. Și în toată viața mea am luat 3 amenzi, dintre care 2 de parcare. Leși. Și un radar de entuziasm când mi-am luat mașina Mazda din 2010. Mă, le e și milă de tine când te văd cu mașina aia ce se tragă pe dreapta. Da, da. Acum eram cu aia mică. Așa. Și am plecat de pe loc. Tu ții de... care, în schimb, cât 15 ani, cât are. N-ai, mă, lasă da. Detaliile astea. Am plecat de pe loc, da. Prin zona Tineretului, de pe o străduță laterală, să ies în bulevard. Pe bulevard se circula cu viteză, era verde pentru cei care mergeau pe bulevard. Și eu m-am oprit acolo, în capul străzii, da. După mine nimeni, și am scos telefonul mobil. Când bingănea, aveam niște mesaje pe WhatsApp. Deci, m-am uitat la mesaje. Utilizarea telefonului mobil la volan... Moment. Da. În continuare, în fața mea, trecea o mașină. Eu așteptam să se liniștească, să pot să-mi văd de drum. Și am stat cu telefonul în brațe un minut, să zic. L-am închis, l-am pus lângă mine pe scaun și când am ridicat capul să mă asigur, lângă mine un polițist pe motocicletă.
Bau. Și speriat. Bau. Că nu l-am văzut bine. Și mi-a făcut semn să trag pe dreapta, am tras pe dreapta și a venit la mine el foarte serios. Și a zis, știți că n-aveți voie să utilizați telefonul mobil la volan. Zic, da. Vă rog să-mi dați actele. Și am dat actele. N-am chiar comentat. Și când stai. Chiar și când stai în mașina. Da, mă. Că tu erai staționat, practic. I-am dat actele și a zis, de ce? Nu chiar era așa urgent? De ce telefon? Zic, nu zic, dar de-abia am plecat de pe loc. Da. Stăteam, nu eram în mișcare. Și am vrut să văd ce se întâmplă, că-mi tot bingănea de niște mesaje. Da, aveți dreptate, e vina mea că nu l-am pus în suportul de așa. Zic, gata. Și s-a dus omul, a scris un sfert de oră, că asta e, da, e bună, ar fi bună tableta asta. Nu știu, că, cu ce scriu mai repede, cu pixul sau cu degetul pe fiecare tastă? Păi poate merge să scaneze actele cu tableta, mă gândesc, să nu mai stea să scrie de mână tot numele meu, adresă și așa mai departe. Și s-a întors și a zis, bun. Pentru ce nu purtați centură de siguranță? Hai, erai recidivist, frate, infractor. Și eu zic, păi, cum zic, aveam centură, zic, am scos-o acum, cât vă aștept pe dumneavoastră să-mi scrieți asta. De ce ați scos-o? Nu știți că dumneavoastră, să știți, aveți obligația să purtați centura de siguranță din secunda în care vă urcați în mașină până coborâți, chiar și când sunteți staționat. Mamă, zic că ți-a cerut... jur că asta eu habar n-am avut. Ți-a cerut trusa medicală? Nu. Și zice, pentru folosirea telefonului mobil, eu eram relaxat, zic, bă, am greșit, asta e, plătesc 200-300 de lei, ce să mă fac? Pentru telefonul mobil, amenda este 1600 de lei. Cât? Nu cred. Zic, băi, n-are cum. Zice, da, din care puteți plăti în 24 de ore 800. Așa. Zic, mam. Iar pentru centură e, pentru centură e Caterinca. E 100 și ceva de lei în 24, în 48, 15 zile, câte mai sunt acum, nu știu. Așa. Și pe urmă mi-a zis, să știți că v-am dat doar avertisment pentru folosirea telefonului mobil. A, ce frumos. Și o să trebuiască să plătiți pentru centură. Vă rog să nu se mai repete. Aha. Era foarte tânăr omul, dar era foarte serios așa. Și zis, gata, promit să trăiți. Mulțumesc, da. Frumos. Nasol. Deci, da, până la urmă tot ai scăpat cu da, ceva. Dar pentru folosirea telefonului mobil, bine, ceea ce salut, e foarte bine că se dau amenzi mari, pentru că unii merg, îl folosesc când mergi și da, continuă nasol să meargă... 1320 de lei. Cred că ți le adunase. De fapt. Și n-ai înțeles tu bine că era emoționat. 1300 de lei și... A, și mi-l-a pus pe amândouă 1600. El da. S-a emoționat, nu eu. Deșteptarea